Salutare băieți, bine ați venit la un nou video pe Atlantis Roleplay. Astăzi intrăm într-o tură de staff și vă arăt cum arată partea nevăzută a serverului. Hai să-i dăm drumul. Vă pup, vizionare plăcută. Urire, accept. Salut! Salut! Tu ai făcut tichetul? Nu s-au băgat hainele? Da, eu. Ce haine? Păi n-au fost optimizări la partea de haine, ce n-au băgat hainei noi? Păi ce scrie pe canal? Pe server. S-au Cum băgat. adică ce scrie? Păi ce scrie pe anunțuri acolo la Păi update? scrie că s-au băgat haine, bro! Și nu s-au băgat? Nu s-au băgat nicio haină. Păi nu scrie cumva că s-au băgat la femei, parcă? Stai puțin, că nu te aud. Zi acum, te rog. Zic, acolo nu scrie cumva că s-au băgat la fete? Nu, Și doar la fete? băieți. Stai un pic. Nu te brother, eu te aud. Scrie clar că la magazinul MOV pentru femei. N-are cum, că eu am citit pentru bărbați. Uite-te la updates, eu văd acolo scris pentru femei. Stai să mă uit. Pe canalul updates, nu? Acolo ziceai și tu. Da. Da, îmbrăcăminte femei, magazinul MOV. Migrare haine, după restart așa, îmbrăcăminte femei așa, garaj, caiu... What the fuck, eu am citit de bărbați, ce Da, am crezut că a băgat de bărbați de alea noi. Nu știu de ce am citit așa. Bine, nicio Scoze, problemă. salut, spor să ai. O să fii Spor sancționat la pentru tichete. ticheta iurea. Ok, o să Nu fiu sancționat glumesc. pentru tichet la roleplay. Te iubesc, pa. Și eu te Te iubesc, pupa. spor. Salut. Da, Caterinca. Colegul? Colegul, mă recepționezi? Da. Ai mai auzit pe cineva să citească bărbați în loc de femei? Nu. Deci am avut tichet și era revoltat omul. Că domne, că nu s-au băgat hainele, că scrie acolo pe updates că s-au băgat haine noi, că nu știu ce. Și zic, păi eu știu că acolo scrie garderoba de femei la magazinul MOV. Omul fi la magazin galben. Da, deci citit greșit și culoarea MOV. Că n-are cum, bro. Deci n-are cum, bro. Și zic, Mai sunt specimene de astea. și zic, uite-te un pic pe update iar, că mă uit și Doamne, Caterinca. Ia să vedem ce tichet mai e. Eu m-am mutat. De unde pot să-mi alimentez și eu? Ba, ăsta, schijetul. Te duci la benzinărie. Care benzinărie? Aia e La orice benzinărie te duci frumos, nu cu schijetul, da? Așa. Te duci cu mașina pe jos, cu autobuzul, cu ce vrei tu. Ok. Cumperi o canistră, Așa. da, o să-ți dea canistră goală. Da. Te duci lângă pompa de benzină și dai use din inventar. Bănuiesc că o să trebuiască Ok. să ai bani cash la tine. Am înțeles. Pentru că tu când îi dai use, ea atunci îți face animație că umpli canistra. Da. Da? Vii înapoi la schijet și umpli schijet. Atenție, ca să o faci full un schijet ai nevoie de 4 canistre. Bine. Că e 25 fiecare. Da. Bine. Te mai joc cu ceva? N-ai pentru ce sport. Da. Auzi, dar n-ai și tu un prosop, că am venit la tichetul tău și m-am mutat. Da. Hai. Chiar n-am. Nu m-am depinde la asta. Te pup, papa. Sorry. Nicio problemă, liniștit. Mâinile sus, stai pe loc. Eu. Mulțumim. Ia să vedem dacă prindem tichetul. Eu, Salut. mamă, Mamă, ia-mă un pic în cheri. stai așa. Ești blocat și tu. Nu sunt. Mamă, nu pot să te iau. Îți mai încoace, așa. Gata. Spune, cu ce te pot ajuta? Eu nu văd minereurile astea de aici. Adică mi-arată să dau Y pentru a mina și atât. Ok. Îți arată punctele pe hartă? Da, dar gen, aici e doar sulful. Adică nu minez pietre. Eu minez sulf. Deci doar problema e vizuală, nu?
Da, vizuală. Ia stai Și nici, așa. nici punctele de pe hartă nu le văd. Deci tu... Salut! Zaud. Cred că... Ah, stai așa că le Așa. nu mai au. Băiatul zice că nu vede texturile la pietre și Nu nici văd punctele pe texturile la hartă. pietre. Ba da, punctele pe hartă le Ah, văd, dar nu văd ok. pietrele. Gen, uite, cum e aici, Da. aici e un sulf. E o pietră de sulf. Și eu normal ar Păi, trebui să văd ca să văd. și Nici eu. eu nu nu- văd. Voi le vedeți, băieți? Păi Nu, trebuie nu, să, e trebuie de la- să nu e de la server, că am mai format de dimineață și le vedeam tot. Posibil să fie buguit de la restart. Nici noi nu le vedem, dacă era așa, noi le vedeam. Păi nu, trebuie să ai jobul de miere ca să le vezi. Și skill 6. Că așa nu le vedeam nici înainte. O să iau jobul, revin. Am skill 6 la mine, what? Păi și Ai eu am jobul? skill 6 la mine. Nu am job, am jobul de scafandru eu, dar nu le văd. Mm. Mai Nu sunt. mă trage fi cu minte că mă tare fi cu minte. Hai. Să vedem ce zice. Plus, am înger lângă mine. Ce ziceai? Ce? Ce ziceai? Am Cine? înțeles și eu de rasă și mai cum? Nu, am zis că îmi pic orașul. Minciun Ah. la ticket. Nu văd pietrele, șefule, doar punctele. Eu nici nu te mai văd pe tine acum. Da, nici eu pe tine nu Ești- te văd. Da, Ești E de la... așa. e bine. Nu știu, uneori le văd, uneori nu le văd, nu știu ce are. Hai, mă. Mamă, bag 10 mine. E, mai Azi mă copiat. cu minți. Bă, nu trageți. Sugerez dacă e să pui acolo pe Bugs 5M pe Discord Ok, și să mersi. specifici problema. O să N-ai ies. pentru ce. Te mai ajut cu ceva? Nu. Doamne, Salut. vă pup, seară bună. Forța de... Te pup, te pup. De-aia mi-a dus bani. Salut! Salut, am o întrebare. Mașinile Sigur. de la referal sunt permanente sau doar pentru o perioadă? De la referal, da, sunt permanente. Ok, mersi mult. Adică te refer dacă cineva îți bagă jocul și tu faci referalurile alea, da? Nu, e referalul Da. lui. Pe care el a băgat referalul cuiva, nu invers. Păi în cazul ăsta nu-ți revine ție din câte știu. S-a schimbat un pic sistemul de referal. Ție acolo pe Da. meniul ăla ți arată punctaj? Acolo? Mm, Deci el și-a băgat cum ar veni referalul meu. Da, am înțeles lucrul ăsta. Da, Păi, și i-a venit un BMW și nu încă o mașină și i-am zis că de-aia nu e permanent. Nu știu sigur, dar știu din câte mi-amintesc eu că nu e permanent. la asta nu știu dacă el l-a băgat pe a tău gen, dar știu că dacă cineva bagă referalul tău și tu aduni referale, recompensele care ți le dă sunt permanente pentru tine, gen. Pentru el care l-a băgat, probabil i-a dat o recompensă temporară. Că păi s-a schimbat aia sistemul. am zis și eu. Da. Aia. Asta e faza. Vă mai ajut cu ceva, băieți? nu, atâta. Bine, atunci vă pup, seară bună și spor la roleplay. Numai bine. La fel. Doamne ajută la toată lumea. Doamne ajută. Salutare! Salut, astea sunt singurele magazine de haine? Sau... Nu, poți să schimbi de la magazin. Nu mi-apar gen pe harta asta. Nu știu exact. Adică, ia, vină încoace, nu aici. Aici e doar gen meniu Da, pentru asta cine am. ține bizul. Vină încoa. Uite, în meniul ăsta apeși E și ar trebui să-ți apară. Ok, am înțeles. Atenție că ai mai multe shop-uri de haine gen astea, magazinele MOV, care hainele sunt mai scumpe și diferite Da. față de cele din magazinul galben, care sunt mai ieftine și adaptate pentru început, bănuiesc că ești nouă. Da. Da, eu îți sugerez să te duci la un magazin de haine galben. Am De înțeles. început, că aici scumpe, 14-15 mii. Da, la asta m-am uitat acum, da. Da. Și mai ai cel mai scump și premium magazin de haine, care sunt haine cu stoc limitat, Leonidas. E mai jos pe strada asta, e un L pe hartă roșu. Am înțeles. Ok. Te mai pot ajuta cu ceva? Nu, Sfaturi atât. de început, sigur? Dacă poți, da. Că Spune. vin de pe ceva care m-a dat peste cap, vin de pe Fuplay-ul. Da. E foarte urât acolo. Da, am înțeles. Ok. Cum se treaba pe ei? Bun, tu intri
aici. Noi ne-am mutat de puțin pe 5M, deci nu mai știu exact ce merge, ce nu merge, ce s-o bugui, ce nu. Da. Nu știu dacă îți arată un tutorial la început. Normal când te spawnezi, îți dă un tutorial, îți spawnezi un scooter, te duci, dai de permis, te duci la... Nu, mi-a dat doar să dau un scooter și atât, nu mi-a dat și de permis. Am înțeles, deci nu zice nicăieri să te duci să dai de permis. Nici în telefon. Aha. Nu mi-a zis, nu. Ok. De preferat este tu să dai de permis din bănuții care ai. La poliție? Sau nu, la DMV. Ai DMV, știi unde e zona de docuri? Aici în oraș? Nu, pe port cumva? Nu. Cum să-ți explic eu? Stai un pic. Unde-i plaja? Vespuciu, da, de la ponton, un pic mai jos. Știi canalele Vespucii? Da. Mai sus, acolo în dreapta, este helipad cu garaj de bărci și vezi ceva tărguță albă. Școala de șoferi. Ok, da. Acolo la școala de șoferi. O găsești pe minimap. Da. Te duci, dai de permis frumos, după aia te duci și-ți cumperi o mașină. Dacă cumva ți se despawnează scooterul și n-ai cum să ajungi la showroom, mai faci un tichet și dacă vin eu te ajut, dacă vine altcineva nu promit nimic. Da, nu, mi s-a respawnat, că am fost la o frizerie. După aia ca joburi, toate cele le-am văzut, vezi acolo câte ore ai nevoie, ce poți să faci. Da, la chiar m-am uitat. Am fost la să prima dată. Aici la joburi mai e și skill, poți să faci skill-uri. Cu cât ai skill-ul mai mare, ai avantaje mai bune, să zic, adică poți să câștigi mai mult sau îți deblochează unele lucruri și chestii de genul. Ok, și ce vreau să întreb? Și aici se lucrează la magazine de haine și așa, la servisuri auto? Sunt SRL-urile, da, care se ocupă de angajări, poți să te angajezi. Ok, un mediu plăcut, dacă e la restaurantul de pe ponton deasupra la CNN. Pontonul Vespucii, restaurant 5 din 6. Ok. Te îndrum acolo că e restaurantul meu. Nu eu mă ocup de angajări și de asta și ce fac băieți acolo, eu doar sunt proprietarul. Am înțeles. Dar e super locația. Sau bine, dacă ai tu inițiativă și vrei să îți faci tu un SRL... Nu, încă nu mă pricep așa bine. Liniștită, te mai pot ajuta cu ceva? Nu, atât. Bine, atunci mă bucur, seară frumoasă, spor la joc și mulțumesc, la fel. Multă sănătate. Pa! Frumos, mi-a plăcut tichetul ăsta. Am nevoie de dumneavoastră, vă rog. Au venit unii și m-au călcat cu scuterul și mai am 2 viață. Am nevoie de dumneavoastră, vă rog. Bă, da, ID 121 ăsta e de jale. Ia să vedem. Salut! Te aud. Oare ai putea să mă ajut pe mine că sunt urgent și am rămas aici ultima dată și când am intrat îți mort? Păi de ce ești mort? Păi și asta e și întrebarea mea. Văd că foamea am 27%, sete 51, deci... nu știu. Ok, câte minute mai? Am, cred că... Stai, că am grafica proastă, 2 secunde. Mai am 14 minute. Apel la smurd ai făcut? Da, sunt colegii mei, dar nu-i nimeni, doar eu sunt pe tură. Am înțeles. Și de asta am și intrat acum. Adică dacă ai putea să-mi dai un simplu respawn sau dacă nu, să mă duc la medic acolo. Dacă nu poți să-mi dai un revive. Păi stai un pic că trebuie verificat în loguri. Că eu te cred, dar tu poți și să minți, înțelegi? Eu n-am acces să-ți dau revive sau ceva. Da, timp, da. Ai zis că n-ai filmare, nu? Da, n-am filmare. Pentru că ultima dată când am ieșit am închis tot. Uite, apelul tău la serviciu de urgență a fost anulat. Salut! Băiatul zice că... îmi spune și... Salut 66. Da, am intrat aici și gen eu sunt medic, știi? Și e singurul acum, cred că pe tură. Da, e unul, dar se împarte sărăcă. Știu să mai merge. Păi aia zic și de asta am intrat, că mi-a dat mesaj, cum îl cheamă, Penci, ca să intru pe server. Și când am intrat era mort aici, gen.
Păi erai mort, de ce erai mort? Cum ai mort? Păi asta zic, nu știu, că Păi nici foamea eu am nu știu 26%, și te-am sete chemat am ca să 50%. Na, te-am chemat să verifici în loguri, poate, nu știu. Îți apare ceva. Că n-are nici filmare băiatul. Nu apare în locuri de ce ai murit. Mulțumesc, Șlepi. Poți să mă duci și la Smoru dacă poți, te rog? Ca să-mi dai un respawn? Mersi frumos. Vă pup, băieți, seară bună și sănătate, numai bine.